Toată lumea și bine v-am regăsit la un nou episod din CSGO Case Opening. Astăzi vom deschide 20 de cutii Operation Bravo. 20 de cutii. Și înainte de a viziona acest episod, nu uitați să like. Și hai să începem. Deschidem prima cutie. Sper să fie Dumnezeu cu noi. Ok, hai să vedem. Oh, m-a trecut de fertigul ăla. Hai, bă. Hai, dă-i, la. Super. Și să vedem cât costă. Ai field tested. M4A1 is Bring Water. 424. O cutie de asta costă 5,32. Da, ia să vedem cât costă. 5,58 și asta e 4. În fine. Contează asta, contează să vă distrageți de tine cum pierd banii ăștia iurea. Și hai să vedem. Black Limba Factory New. What the fuck, dude? Factory New, what the fuck, 0,5. Adică nu-i bai, pur și simplu. Hai. Tot un speed ceva. Da, ne-a plecat un galilare. Aia. Așa. Aici deschidem fără cutie. Ok, hai. Dual Beretta Black Limba. Măcar dacă câștigam tot Factory New. Da, 20,51. Da. Ok, test. Cel mai mult eu am câștigat un nu știu cum se cheamă. Să vă arăt weapons. Spun că sunt cel mai scump. Asta e 2,09. Cred că e well warm. I'm not joking. Da, e well warm. Asta e 6,27 și e field tested. Și ăsta cel mai mult AK Star Trek Frontside Misty. 81,74 dolari. Show details. Minimal wear. Da. Foarte scump și ăsta, băi, 4,47. Fără de ce? Scrie field tested. Ok. Ok, deschidem următorul cutie. Hai să vedem. Hai, Gaben. Stau mai tare. Stat Trek. Las că e bun și ăsta cât costă ăsta. Oleu, mai ce, doamne. Cât costă să 1? Da, 1, am ghicit. Nu știam că am mai deschis o cutie și am mai primit asta. Vedem ce ne poate acum, ceva good. Hai mă, uite cum a trecut, pe 2000, era odată așa de aproape să câștig un pe 2000 de la roșu cu galben, nu știu cum se chema. Bă, era roșu, deci era rankul cel mai, al doilea cel mai mare, că primul e galben, e auriu ăla. La cuțite și hole-uri. Hole-urile suntem 4, A4 și AK-47 hole. Așa? Asta field este, sunt sigur. Da, minimal wear. Ok, mai avem 4, 8. Mai avem 3, 12. 11 chestii. Și dacă mai avem 10. Stat Trek, nu. Asta e tot genul. Hai zi, domnul. Stigăm ceva. Ok. Oh, deci o cutie de asta. Cheia costă 2 euro, 2 dolari și 29 de cenți. Și aici și cutia costă 5,58. Da. Deci ce mai mult cred că poți câștigi din asta. Adică zici câștigi. Uite ce-am pierdut. Mama mia, mă duc și să arăt bloc.
Da. Băi, deci, câte G-uri de astea avem? Deci avem, băi, 1, 2, 3, 4, 5, să vedem, 5, 6, în fine, 7. În 20 de cutii am câștigat 7. Vreau să mai câștigăm de astea și nu îmi doresc. Da. Wave spray. Ce ne putea da altceva decât wave spray? Deci wave spray cel mai tare. Mai tare decât flow. Valorează 300.000. Da, Galariu. Gali. Vedem ce ne poți pica aici. Hai mă, te rog, Doamne. 4 la rând! Ești nebun? Lângă el teste! Băi, dacă îmi dădea ceva calm. Asta cât e 001? Îi dau sel ca să mă enervească. În fine. Să fac un 3 dau contract la sfârșit. Hai vedem ce-mi poate. Iar, uite, 3 la rând, cred că mai și urmă. Factor new boss. Asta e 0,5 garantat. Sau v-am spus 0,49, adică 0,5. Vedem. Of. A trecut durare și până acum mă uitam la chestiile aia și erau, mamă mia, WTF. Ok, înapoi la cases. Bye. Nu bai, Doamne, e stupid. Hai. Yeah. Holy fuck. Cât costă asta? 2 euro? Da, zic eu. Băi, deci dacă nu era minimal wear și era un factory new, asta costa vreo 30. Serios, le-am luat Justin. Și... uite, bă, boss, cum a trecut. Hai, e bună, să lasă-i. Factor new, super boss. Avem un factor new. Oh! Factor new de 6,7 bani. De bine, hai să cumpărăm. Uitați-vă, știu că am niște cheici. Am huntsman-uri. Deci am 4. 4 cu 3 fac 7, mai cumpărăm 13 chei huntsman. Ia întâi unde sunt huntsman? Mă doare degetul. Unde e huntsman? Uite aici. Costă e 5, în fine. Asta nu contează. 13 case-uri. 20 de case-uri. O să deschidem. Ok. Să vedem și huntsman. Ok. Ok. Și haideți să deschidem. Ok, hai să dăm la container. Ok, hai să vedem cum ne poate pica. Dacă ne-ar pica din prima 1 roșu ar fi cel mai fericit, da. Ne-a picat pe 2000, asta e cel mai roșu. Da. Asta cât costă 1, sub 0,44. 0. What? 0,12, da. 12 cenți. În fine. Hai Xemeo, hai cu Xemeo. Ai, bun, boss. Wellworm. Prieteni. Și nu-mi trebuia, un wellworm îmi trebuia. Dacă era un factor, ne câștigam vreo 7, 6. Cum am câștigat la M4 ăla, în primul what the fuck. Cum se chemea cât am registrat, 942. Super, un StarCraft. Da, m-am bucurat prea tare. Da. Una de asta în viața reală costă, un key de asta costă, să calculez, 3 euro. Și, what the fuck, dude? 3 euro, cât e?
Nu poți să dai un simulator, ceva de gen, de care poți să dai, îți dă la început, nu știu, de 400 și ceva de dolari. O să vă las un link în descriere. Oh, Factory New Boss! Unul e sigur, unul e sigur. Oh, leu. 0,11 un Factory New, dude. Poți mai văzut așa ceva? Factory... Ok, hai că... Fac aici... Fac aici... Cărmă la mine. Of, Tecnani suck. Minimal wear, deci, aveam de toate, aveam Factor New, aveam Minimal, aveam PLT, aveam toate așa, un Minimal wear mai trebuia în colecția mea. Și vedeți că e Minimal wear. Factor New, boss, ia cât costă. Hai mă. Go fuck yourself, dude. Să vedem. Se ne poate să cadă aici pe 900. P90. Vreau să spun P90 și am spus pe 900. În fine, asta nu contează. Fabulantul ăsta de global. Adică alții că... Da. Deci cu ăsta cred că e cel mai rar. Minimal wear, băi. 0,57. În fine, nu mai spun povestea cu... Astea a fost... Deschidem cutiile. Placul vostru. În fine. Hai să vedem. Aplicații și acolo. Oh, super, Factor New. Ne vedem, Factor New, Factor New. 0,2. Bun, Factor New de 0,2 la cât fuck. Nu uitați să mă lăsați în descriere dacă știți, jucați CSGO. În ce cutii pot să găsesc AK-47 Vulcan, AK-47 Vulcan. Adică Kalashnikov Vulcan. În fine. Hai mă, că vreau, știți, să deschid și mie un Vulcan de la Mecher. V-am arătat cum era ăla, Stingerul meu. AK-ul Stinger, AK-47 Stinger. 82 de... În fine. Ok. Am mai bucuros pentru că facem mai mare câștig. Au, stilul torche. Stilul minimal wear. Nu-i bai că minimal wear, da. Bă, pentru minimal wear 0,5 asta e bun. Adică 0,1 la Factor New. În fine că uneori la fac SG8. SSG. În fine că îi spun SG8. Nu mai spun SSG08. SG8, gata, boss, a terminat. Terminat treaba. Ce Z8. Boss, nici nu mă uit la preț. Ok. Așa. Da. Hai mă. Bă, eu nu... Pot să vă spun ceva? Gameban își bate joc pe mine. Adică știți faza aia? Când câștigi, când Gaben îți dă o armă albastră de 0,1. Fuck you, Gaben, du-te morți, mă, ești un prost. Și când îți dă Gaben un cuțit, Gaben, ești cel mai tare, te iubesc, sunt cel mai norocos, Gaben e cel mai tare. What the fuck, dude? Adică, chiar să-ți un lume, ok, da.
Se vede că în video ăsta n-am câștigat nimic. Ok, cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost un Sărbaș și ne auzim data viitoare.